una legitimătate, că sunt doi ani, cred că am semnat, niște colegi de la editele care am plătit informații. Sunt lucruri informate de oameni. Am luat și măsuri de consulat nu am arătit, dar primul lucru că m-am gândit la rectorat, să discut, nu la rău și am vorbit și mai esențial. Ai funcționat? Nu. Ești membru nasul? Nu. Mai ai legitimitate? Nu putem face să fac. Eu nu am făcut pleacă de aici, elementul dar nu era legitimă deci problema este că dacă nu ați cere sprijin și recunoaștere, asta trebuie să fiți reprezentați. Dacă dar un grup informal suficient de legitim, nu poate să mai voastră? Ce nu decizăm mai că nu veți participa la organismele definite de lege de decizie. Și vă întreb altceva. Doar dacă sunt asociat de 3 membri activi și încă 100-200 de membri, 200 de studenți care sunt doar format pe executul foaie, dar de fapt acei oameni există doar o foaie de hârtie. Înseamnă că e mai legitimă decât mine care nu știu. Fac parte de un grup de 10 membri, că nu asta mai este studentă. ok, dar fac parte dintr-o organizație civică. Dom'le, să nu faceți o organizație civică, să nu se ținea parte studenți, parte cetățeni. Asta sunt lucruri foarte bune, nu înseamnă că eu înțeleg sau un sistem ca și noi organizații civice nu participă la luarea deciziei în universitate. Nici măcar nu se băga de neam. Cum să nu aibă? Uite, de ce nu se poate? Faptul că dumneavoastră nu veți aici să arăți că e estimat pe noi. Dumneavoastră nu e estimat ca acela. Domnule, dar de ocupare generală, contra la toate portările de genul ăsta. Instituționalizare, ierarhizare, reprezentare, exact cum am numărul ăsta. Pentru că modul ăsta de discuție este mult mai da, modul ăsta de discuție este mult mai legitim și mai just decât ăla pe care tu votezi, nu știu, 3 oameni votează un reprezentant pe care nici nu cunosc și care poate merge, poate nu merge, poate avea mai multe. Cine mi se pare mai ok așa, care vin totul de interesat de probleme și lucrurile astea? Vin și profesorul interesat de probleme și lucrurile astea? Ce ne tot băgăm în noi, de juridice și autoritățile astea? Asta e modul în care dacă nu am cineva care n-ai activist ca individ, nu, pe nu, vedeți, n-am nici modă, dacă n-am un activist, eu am făcut parte din principal și acum parte din foarte timp de 9 ani de zile într-o organizație care n-a avut toată greșită. Și a fost foarte timpul de persoane de asociație. Dar studenții au avut acum alegeri prin Nu, este doar și... dacă nu au oportunitatea să organizația care Păi, să nu vrei în chestia, nu vrei să nu vrei. Dar nu vrei să vrei, poți să crești așa, să vrei un mod organizat de genul ăsta. Nu se crede că are oameni interesați de problemă, nici discută. Exact. Nu e, domnule, nu e, domnule, e o problemă Dar rezultatul trebuie să oraționarea să fie o problemă că studenții și așa. Tocmai am spus foarte tare și s-au spus corect că tocmai asta e problema că studenții ca masă nu se simt reprezentați de acest tip de organizare, de aceste noi am spus și cumva atunci acum să văd care am spus de la așa. Și tocmai pentru că în sistemul ăsta cumva nu merge și nu merge. Nu simte că va avea o voce sau că va are de ce să aibă o voce la acest sistem, bine că nu votează, pentru că nu are de ce să voteze. De la partidele politice, la președintele, nu are de ce să alege. Nu are o voce. Un for de genul ăsta nu este de ce să are o voce. Dar nu știa ce asociații tendențe. Haideți să răspund vreau să zic așa, că acum referiți la o problemă foarte generală, care este paradoxul democrației.
lege pe cineva deputat, el ar trebui să se reprezinte fiecare membru care are și care, mă rog, care are închisiat de 7 milioane și așa mai departe. Și el este deputat și nu este capabil, nu este capabil de 7 milioane și problemele lui sunt Comisia pentru Afaceri Externe la care este membru sau Comisia pentru Buget la care este membru. Deci, el are o altă realitate decât realitatea prezidențului. Și atunci, consider că spune că el nu reprezintă. Noi putem să facem copilul, dar Nu am vorbit de vot. Cine a vorbit de vot? noi după ce transmitem... Nu am vorbit de vot de spic, adică nu vrem vot secret, adică... Pot să transmitem ăsta live pe internet. Fac setup-ul durează de 5 minute. Poate foarte simplu și trebuie orientat cu... Aplică de nu la care că mi-a spus aplică de tot sistemul reprezentativ ne convine mai mult. Modelul acesta de democrație directă. Nu, și eu doar dar putem discuta. Deci, exact asta vreau să adresez. Vă supărați cu procesul a spus democrație reprezentativă. Este un motiv pentru care există acest termen calificativ de reprezentativă. Democrația nu trebuie neapărat să fie reprezentativă. Poate pot să fie și alte modele. Asta este ideea. Deci nu vă supărați ca nu un punct până la urmă nu la democrație. Era vorba despre democrație reprezentativă și atât. Stimată doamnă, un poate să fie și o democrație care nu e reprezentativă. Poate fie direct, poate să fie... Exact! Și despre asta vorbim. Lucrurile se mult prea confuse. Dar noi am spus foarte clar că exact democrația este să devii motiva reprezentării. Și din toată tradiția liberală de la mine, voce și vedeți că este una dintre cele mai mari ducerii ale umanității. Mă spun că oamenii pot fi reprezentați. Apărat în anumit moment al discursului democratic. Deci, în anumit moment care nu poate utiliza el singur ceea ce înseamnă exercițiul democratic. Deci, asta are nevoie și de organizare, are nevoie și de vot secret, are nevoie și de reprezentare. Nu puteți. Dar în momentul în care îi pun altora atunci am voie să recunosc. Nu, dar n-am avut impresia că nu. N-am impus nimic până în momentul în care nu m-am spus la acolo. Și mi-a spus că la graficul de democrația reprezentativă și așa mai departe. Dar sigur să reacționez la chestia. Neclaritate pentru că e siguranță, e înțeles exasperarea pe care o nu, exasperarea